Dragilor, în acest video m-am gândit să vă arăt cum îmi aplic eu lacul de unghii semi-permanent. Îmi place această metodă, deoarece manicura rezistă până la 4 săptămâni, iar unghia nu este cu mult afectată. Lacul de unghii semi-permanent nu se usucă la aer, așa cum se întâmplă cu lacurile obișnuite, ci cu ajutorul unei lămpi UV. Înainte de a începe aplicarea ojei, am avut grijă să curăț unghiile foarte bine. Am împins cuticulele cu un bețișor din lemn, apoi le-am dat forma dorită. Dar haideți să vă arăt de ce veți avea nevoie, nu? Vom avea nevoie de o lampă UV. Eu am achiziționat-o dintr-un magazin destinat produselor de acest gen. Un cleanser sau un degresant pentru unghii, o bază ce va maximiza aderența ojei semipermanente, un gel de bază transparent, lacul colorat, bineînțeles, lacul transparent final ce sigilează și dă luciu unghiei, un bețișor din lemn pentru a corecta eventualele greșeli, un buffer pentru a mătui unghia și bucățele de hârtie.